Este un bufon cu un nas ca un balon, cu ochi negri, jachetuță, prins cu un arc de o custiuță. Părăția toată nu s-a pomenit vreodată. Un micuț mai văpăiat, uneori și râzgâiat. Ziua lui fiind așadar, i-au adus cu toții în dar un calculator Coget conectat la internet. Un prieten ne-o cer, vom intra pe Messenger, vom pasa o noapte întreagă, căci discuția ne e dragă. Carolina, o amică, părintește vrea să-i zică, nu-i frumos, nici sănătos, ba e chiar periculos. Din pe net să risipești, cine știe ce găsești, tot se ascund după ecran, să-i cunoști e chiar un van. Ce însă SMS o privește cu dispreț, nu-i așa periculos? Habar n-ai ce frumos. Iată, ieri m-am contactat din familie de împărat, o prințesă mititică, delicată, frumușică. Vrea să ne împrietenim, cei mai buni amici să fim. Mi-a trimis chiar și o poză, este ea în rocherol. M-a rugat să vin În pădurea fermecată. Sunt prietenii mari și mici, iepuri, fluturi și arici. Pădurea fermecată. Încă o dată. Dați pădurea fermecată. Nu apare Pedro Hasu. Sigur e o păcăleală. Ba un drum mi-a desenat. E un copil de școală. Dar un drum mi-a desenat. Spune Jackson și pleacă. Spre pădure se îndreaptă. Pe o cărare pietruită de copaci împrejmuită. Dar pe când înainta, drumul parcă se pierdea și copacii Hai! Iar pădurea fermecată pare neagră ca o pată de ciuchini împrejurată o pădure împietrată. Nici o pasăre puțin ca neprimitor. Gândii Jester, plec acasă, m-am decis să cale întoarcă. Cum? Însă din pădurea dreaptă ieși pe nepută masă cu scântei, cu tămbălău, chiar balaurul ce rău. Unde pleci acum, voinițel? De te miști, te fac arhice, nu-ți prințesă te-am mințit, ce să zic? Iar mai iute decât gândul, este rost bughi ca vântul, fiindcă fugă rușinoasă, însă e și sănătoasă. Iar în spate alergându-l, tropăia sub pământul, înghișit sau după hău, erba rău, După atâta alergătură, chiar după cotitură, ajunseră la palat, strigă Jasper, sunt salvat. Și sărind pe meterele s-a gândit să-l tachineze pe balaur, care acum zăcea obosit. Hei, prietene viteaz, fiindcă ești la fugă breaz, hai poftește de maleargă să vedem cum o să-ți meargă. Știu prea bine că n-am cum să te urăsc acum. De asta dată ai scăpat.
Carolina Grijulie spuse Jasper într-o mie: astăzi ai avut noroc, astfel de mâncat pe loc. Tot ce-am spus n-ai auzit, uite însă ce-ai pățit. Ai scăpat, dar nu se știe altă dată ce o să fie. Internetul poate fi bun sau rău, iubiți copii. Depinde cum îl prinzi, vezi sau cum ești să-l folosești. Cu atenție, fără n-ajut, imediat scapi de necazuri. Pe cei mari de ascultăm, multe lucruri învățăm.